Salut, sunt Constantin Imigian, sunt editorul revistei Love Issue și al site-ului www.iterisme.ro. Revista a ajuns la numărul 7, a fost scoasă printr-o campanie de crowdfunding pe internet în care am încercat să strâng 500 de preplătitori ai revistei, iar banii pe care am strâns din acești 500 de plătitori am reușit să printez 1000 de exemplare, 500 să le dau înapoi și 500 să se pună în vânzare. Este o revistă independentă de proiecte fotografice în care am reușit să public 10 fotografi români și străini împreună cu fotografiile lor. Aici avem partea de mulțumiri. Mulțumesc mult celor care m-au ajutat. Îi găsiți în revistă, sunt foarte mulți și foarte mulțumit au fost foarte mulțumiți de revistă. Celelalte 6 numere care au apărut până acum sunt online, se găsesc pe www.loveissue.com împreună cu alte detalii despre revistă. Avem aici coperta numărului 1 care a apărut în ianuarie 2011 și de atunci tot am obsesia asta să ies pe tipar și să revoluționez revistele foto. Mai am până atunci. Primul proiect este al lui Eric Nauman, este un fotograf din Canada care a fost foarte drăguț și mi-a prezentat un proiect simpatic, micuț și simpluț. Aceste lucruri se întâmplă și la noi și sunt convins că v-ați zisat tot timpul când l-am văzut pe stradă. Despre aceste tricouri cu spatele o să vă spun mai încolo. Proiectul lui Claudiu Popescu împreună cu textul Ioana Pelehătăi, Ioana care m-a ajutat și la traducerea în engleză și la ajustarea englezei și cu tot felul de lucruri minunate. Un proiect work in progress la care am asistat și eu și ne-am distrat foarte tare. M-am distrat foarte mult cu băieții ăștia. Pe urmă, proiectul Tamarei Robert, o tipă din Olanda, fotograf care își documentează viața familiei din România. Aceste fotografii sunt făcute de tatăl ei din anii 70. O să vedeți povestea acolo. Aici este un proiect Family Lineups făcut de 3 tineri din România. O să vedeți pe www.family lineups despre ce e vorba. Este o încântare ce au făcut. What Do You Miss? Ioana Cârlig, Pete Brook. Este un interviu Ioanei Cârlig despre deținutele de la Târgșor, un proiect absolut emoționant. Și proiectul de care se ocupă Ioana Cârlig momentan, Post Industrial Stories. Snog, despre cupluri care se sărută, e un proiect al lui Rankin, acesta este spreadul cel mai controversat din revistă. Am avut multe critici asupra lui. The Quest for the Man on the White Donkey al lui Iacov Israel, un proiect minunat, îl găsiți pe iacovisrael.com, este absolut fascinant omul acesta cu ce cadre poate să obțină din Israel și despre identitatea Israelului. Alexandra Dincă despre nașterile naturale neasistate, un proiect destul de criticat de asemenea. Apoi, despre toate spreadurile cu tricouri, cu spatele tricourilor, un proiect făcut de Susan Barnett, Not in Your Face. Vlad Bâscă, un fotograf nepublicat încă, din câte știu eu, cu povești despre pescar, un text personal pe care l-a scris pentru Love Issue. Foarte, foarte faine imaginile lui, n-are site încă deocamdată. Iar spre sfârșit, este un proiect artistic al lui Daniel Geamo despre spațiile dintr-un loc unde se țineau tot felul de conferințe comuniste pe vremea potrivită. Și cam atât. Mulțumesc!